Nu am încurcat casa. Venit. Nu știu, probabil că nu. Uitați-vă, am venit pentru că în această gospodărie este o sărbătoare foarte frumoasă. Este o sărbătoare pentru oameni frumoși care sunt undeva departe și vă duc lipsa. Am venit la ziua dumneavoastră. Am venit pentru că sunteți un om foarte important pentru unii oameni dragi. Și am venit cu acest buchet de flori. Pentru că îl meritați, să știți din plin, pentru toate eforturile care le-ați făcut și continuați să le faceți. Vă rog frumos! Acest buchet este pentru dumneavoastră. Aici este sticluța de șampanie din partea companiei Sărbătorii Loja Ta. O să vă pun aici că va fi comod și această tortă. Eu cred că v-am spus foarte multe și foarte multe indicii ca să ne spuneți de la cine am venit. Foarte noi. Multe indicii că nu mă așteptam. Felicita dimineața copiii și probabil la ei, nu știu. Așa. N-am fost, cum, nu m-am gândit, că ca de obicei eu nu prea iubesc așa surpriză, mă rog. Pentru că aveți emoții. Da. Sunt emoții de bucurie și dați frâul la lacrimi. Uitați-vă, pentru că sunt cu drag și pe acest tort scrie la mulți ani scumpă mamă și soție. Această tortă este pentru dumneavoastră. Mulțumim mult! Și în afară de aceste cadouri, pentru dumneavoastră sunt scrise câteva rânduri foarte frumoase, în special dedicate dumneavoastră și desigur, dacă ne dați voie să le citim. Mare drag! Scumpă, iubită Ginga și noastră mamă, primește felicitările noastre cu ocazia zilei de naștere. Iartă-ne dacă cel puțin odată te-am supărat. În ciuda tuturor lucrurilor, să știi că noi te iubim și te prețuim foarte mult. Ești cel mai bun om din viața noastră, cea mai dragă, cea mai frumoasă. Întotdeauna ne susții, ne ajuți și chiar atunci când alții ne ignoră. Întotdeauna te bucuri sincer pentru orice succes de-al nostru. Îți mulțumim pentru tot ce ne-ai învățat și îți dorim să fii mereu sănătoasă, să nu te întristești și să zâmbești cât mai mult. Mămica noastră, noi te iubim și ne pare foarte rău că astăzi nu putem fi alături, dar să știi că cu sufletul suntem aproape. La mulți ani, draga noastră mamă! Cu drag și dor fiul Cristian și Nora Valeria, fica Gabriela și ginerile Tudor și desigur și nepoții Mateo și Emma. La mulți ani, scumpa noastră! Ce-i mi-a dat sufletul, corect? Da, sunt cele mai scumpe persoane din care le avem la moment în viața noastră și am fi fost foarte bucuros să ne fi fost alături, însă cu perioada în care suntem acum și pandemie și mai multe cazuri sunt, mă rog, probleme la fiecare. Și probabil de atâta nici n-au putut să vină, nici nu insistam să vină, fiindcă fiecare încearcă să-și croiască viitorul. Și noi suntem cu gândul mereu, cu dorul și vreau să le spun că iubesc foarte mult. Îmi lipsesc. Și să dea Domnul să fie totul bine, să le aranjeze pe toate la locul lor, să putem din nou să ne întâlnim, să fim o familie fericită. Și le urez și lor multă, multă sănătate. Nepoțiilor de asemenea să crească mari, să aibă parte de o copilărie fericită. Și, dragă Gabriela, să te ajute Domnul să mi-a adus și un nepoțel. Poate tăman o iubie cu cine sărbătorii în luna mai. Așa așteptăm un nepoțel acum, recent. Și le mulțumesc foarte mult, dar vă spun că nici nu m-au anunțat, nici eu ca tare, zic mai degrabă, așa, să discutăm, să... Că de asta suntem noi, de asta suntem surprizi că ați vă aducem emoțiile și gândurile lor, pentru că prin noi vă spune cât de mult vă iubește și pe noi vă vede cât de puțin. Asta este un lucru foarte frumos din partea lor. Noi vă dorim să
sănătate. Vă dorim că aceste lucruri care le-ați spus pentru copiii dumneavoastră să fie neapărat realizate, să aveți copii realizați, neapărat să fiți, să fie copiii dumneavoastră sănătoși și nepoții, Gabriele să nască și să crească fără primejde îngerașul și deja viitorul nepoților dumneavoastră. Noi vă dorim sănătate, vă revedere cât mai curând și să împlinească tot ce vă doriți. La mulți ani și zi frumos! Mulțumim mult și încă o dată sănătate la toată lumea, la cei psihotari și la cei de aici. Și vă mulțumesc dumneavoastră pentru că sunteți aici și ne faceți să ne apară lacrimi de bucurie. Mă rog, avem dorul, dar sunt niște surprize plăcute și vă mulțumesc, faceți aceste lucruri și să aveți și dumneavoastră sănătate și mai mulți clienți. Mulțumim, să vă zic frumos. Că asta este lucrul dumneavoastră. O facem cu drag de fiecare dată. Vă mulțumesc, dar m-ați luat prin surprindere. Mulțumesc mult, mulțumesc din suflet.